sunat pe ce rostea, pe ce rostea. Când s-a născut nepoata mea, afisea mea, ea m-a făcut fericit, foarte fericit. Cu ea mă simt împlinit, foarte împlinit. Afise, comora mea, tu ești alinarea mea, tu ești totul pentru mine, pentru mine. Tu ești tot ce mi-am dorit, visul tu mi l-ai împlinit. Afise, când te-ai născut, fericit tu m-ai făcut.